Hello la toată lumea! Astăzi vom continua cu al cincilea tip de problemă, probleme ce se rezolvă cu ajutorul ecuațiilor. Și anume, tipul de problemă în care vorbim despre prețuri. Și avem scumpiri, ieftiniri. Sau scumpiri și ieftiniri succesive. Una după alta înseamnă succesiv. Adică se modifică prețul inițial cu 1% și noul preț se modifică la rândul lui cu un alt procent sau cu același. În videoul precedent v-am spus că vreau să vă dau o formulă directă. Nu vă prezint acum. Vreau să lucrăm un tip de exercițiu și pe baza exercițiului respectiv vă explic despre ce e vorba, vă lucrez în două metode și la a doua metodă vă deduc și formula. De ce este formula de asemenea natură. Așa că, începem cu prima problemă. Un obiect costă 500 de lei. Cam scumpuț. Acest obiect s-a scumpit cu 20% și vrem să aflăm prețul final al obiectului. Această problemă este cel mai simplu tip de problemă. Vă rezolv printr-o metodă pe care am observat că majoritatea profesorilor o folosesc și anume, dacă prețul nostru costă 500 de lei, înseamnă că prețul inițial este 500 de lei. Preț inițial, îl voi nota PI, preț inițial, 500 de lei. Și acum, hai să aflăm noi cu cât se modifică prețul, adică scumpirea noastră, cât înseamnă în lei. Adică 500 de lei ori 20%. V-am mai spus, vă spun și acum, niciodată 1% nu este singur. Întotdeauna 1% este din ceva, ori acel ceva. N% dintr-o cantitate, pentru a vedea cât este. Așa că 500 de lei ori 20%, care înseamnă 500 ori 20 pe 100, transformăm în fracție. Voi nota cu X prețul final. Nu, scuze. Aceasta este scumpirea despre care vorbim. Haideți să calculăm în continuare. Simplificăm câte un 0. Pentru cei care se întreabă ce am făcut, 500 este și el supra 1. Și noi simplificăm un termen de la numitor cu numărătorul printr-un divizor comun. Și 0 înseamnă 10, am împărțit prin 100. Ne-au rămas 5 ori 20, care înseamnă 100 de lei. Voi pune lei în paranteză pentru că nu am folosit unitatea de măsură în timpul rezolvării. Și aceasta reprezintă scumpirea. Prețul final reprezintă câți lei a costat obiectul inițial plus acea scumpire de 100 de lei. Adică 600 de lei. Și asta e problema. Este cel mai simplu tip de problemă cu preț. Vreau să facem mai departe a doua metodă, cea în care voi folosi o formulă directă. Vă scriu formula. Prețul final este prețul inițial, care s-a modificat astfel. El inițial reprezintă 100%, un întreg. Care ce s-a întâmplat cu el? Păi s-a scumpit produsul nostru cu 1%, N%. Apropo, prețul se mărește, obiectul se scumpește. Niciodată prețul nu se scumpește. Perceput? Mergem mai departe. Și aici e vorba de scumpire. E normal, fiind vorba de scumpire, de la 100% cât este prețul nostru inițial, se mărește prețul cu 1%. Dacă e vorba de ieftinire, prețul final este prețul inițial pe lângă. Prețul inițial reprezintă 100%, la care scădem 1%, N%. E normal, pentru că e vorba de ieftinire. Și acum, haideți să facem problema noastră.
Problema zice că un obiect costă 500 de lei, acest obiect s-a scumpit cu 20%. Deci, prețul final al obiectului nostru reprezintă prețul inițial, 500 de lei, ori, deci vorbim de scumpire, deci 500 vine de aici. Este vorba de prețul inițial. 100%, cât reprezintă el inițial, plus acei 20% cu care s-a scumpit obiectul. Deci prețul final este 500 ori și 100% cu 20% ne dă 120%, îl scriu direct ca fracție, simplific și atunci prețul final reprezintă 5 ori 120, care ne dă o frumoasă sumă de 600 de lei. Și în 2 rânduri am terminat problema. Bineînțeles, prima metodă pare mai logică după mintea multora, e și normal pentru că știm deja prețul inițial. Dar atunci când știm doar prețul final și îl vrem pe cel inițial, acolo se împute treaba. Așa că, haideți să vedem despre ce e vorba. Am uitat. Deducția. De ce? Gândiți-vă în felul următor. Prețul final reprezintă cei 500 de lei de la început plus modificarea prețului, 500 ori 20%. Dacă îl dăm pe 500 de lei factor comun, vom avea 1 plus 20%. Unde? Acei 500 de lei pe lângă 1 înseamnă 100%. Plus 20%. Deci de aici pot spune că prețul final este, de fapt, preț inițial pe lângă 100% plus acel procent, N%, despre care vorbeam mai devreme. Asta e formula. Ca să nu stăm noi mereu să dăm factor comun, scriem direct formula, înlocuim în ea. Avem o mărire a prețului de 20% și după mărire, obiectul costă 432 de lei. Deci în momentul de față știm prețul final care este 432 de lei. Scumpirea sau mărirea prețului este cu 20%. Acesta este procentul nostru. Haideți să scriem formula. Preț final e egal cu preț inițial pe lângă 100%, fiind vorba de mărire, scumpire, adunăm procentul și vom avea astfel. Prețul final 432 egal cu, în loc de prețul inițial vreau să scriu X. E mult mai ușor să scriu X decât pâi. Ori 100% plus acei 20%. Adică 432 egal cu X ori 120%, care 120% înseamnă 120 pe 100. Acum, vreau să aflu X-ul. Ce fac? Păi, eu știu că tot ce este înmulțit lângă X împart dincolo de egal. Deci, împart prin 120 pe 100. Când împart o fracție, înmulțim cu ea inversată. Adică 432, ce este în stânga, ori fracția noastră inversată. 100 supra 120. Simplificăm câte un 0. 432 sigur se împarte cu 12. Aici dă 1 și sus ne dă un de 3 ori ca să ne dea 36. Și ne mai rămâne un 72 de 6 ori. Deci X egal cu 36 ori 10, 360 de lei. Și asta e problema. Problema 3. Hai să vorbim și despre o ieftinire. Ok. Produsul nostru s-a ieftinit cu 15% și îl găsim în rafturi cu 1020 de lei. Asta înseamnă că prețul final este 1020 de lei, iar procentul cu care s-a ieftinit produsul este de 15%. Așa că preț final egal cu preț inițial pe lângă 100% minus acel procent. Și avem astfel prețul final 1020
egal cu, la fel, în loc de prețul inițial punem X, pe lângă 100% minus acei 15%. 100 minus 15 ne dă 85. Transformăm în fracție procentul. Și acum la fel. Iau procentul, îl împart dincolo de egal. Adică 1020, împărțind o fracție, înmulțim cu ea inversată. Și acum ar trebui să se simplifice. Dacă nu puteți împărți direct, luați din aproape în aproape. Adică 85 și 1020. Se împart amândoi prin 5. 85 împărțit la 5 ne dă 1, 7, 17 și aici dă 2, 0, 4. Acum cu siguranță ar trebui să se simplifice. 17 cu 124, cu 204, scuze. 1 jos, sus, 17 în 20 odată. Ne-a mai rămas 3 în 34 de 2 ori. Deci, X-ul nostru este 12 ori 100, adică 1200 de lei. Și acesta este prețul final. Și în ultimul rând vom face o ultimă problemă. Problemă în care întâlnim scumpiri și ieftiniri succesive, una după alta. Voi pune aici o steluță ca să știm despre ce e vorba. Și avem în felul următor. Aici avem așa. O scumpire cu 20%, apoi o ieftinire cu 20% și prețul costă 480 de lei. Să nu cumva să spuneți că dacă prețul nostru s-a scumpit cu 20%, voi face minus 20% și îmi dă 0, adică prețul final este exact prețul inițial. Nu este adevărat. Absolut deloc. Pentru că, v-am mai spus și vă mai spun, un procent niciodată nu este singur, este înmulțit cu o cantitate. Zicem cu un X, cât a fost prețul inițial. Aceasta reprezintă o scumpire. Gândiți-vă că cantitatea inițială a crescut. Haideți să vă fac o schemă. Să spunem că ăsta este prețul inițial. Da? El s-a mărit cu 20%. 20% înseamnă o cincime. Să spunem că ăsta înseamnă 20% din prețul inițial. Adică ce s-a întâmplat? Acest segmentel s-a adăugat prețul inițial. Voi face așa cu altă culoare. Acesta reprezintă acei 20%. Perceput? Și ăsta este prețul după prima etapă. Apoi, acest nou preț, un preț intermediar, el s-a micșorat cu 20%. Păi vă dați seama că 20% din noul preț reprezintă o cincime, adică nu mai este acel 20%, nu mai este segmentelul ăsta, ci e puțin mai mare, pentru că este 20% dintr-o cantitate mai mare. E normal că noul preț va fi atât. Înțelegeți ce s-a întâmplat? Și uitați-vă cum arată prețul final. Acesta este prețul final. Față de cum este prețul inițial. Uitați, prețul inițial este de aici și până aici. Nu, mă scuzați, nu-i până acolo, până aici. Da? Prețul inițial, dacă observați, este un segment mai mare decât prețul final, cu toate că am folosit același procent. Deoarece, nu sunt la fel, deoarece procentul este aplicat unei cantități diferite. Prima oară pentru cantitate am aplicat 20%, a doua oară 20% dintr-o cantitate mai mare. Logică, micșorarea a fost mai mare decât mărirea inițială. Haideți să demonstrăm treaba asta matematic. Uitați, voi face sistemul aici într-o parte. Nu-i sistem, mă scuzați. E vorba de rezolvarea problemei. Și acum, vreau să folosim problema pentru preț final, preț inițial cu succesive. Și anume, prețul final reprezintă preț inițial pe lângă 100%, prima oară s-a mărit cu 20%, deci plus
20%. Acesta este noul preț, care la rândul lui s-a modificat cu încă 20%, adică 100% minus încă 20%. Asta folosim acum. Deci, prețul final îl știm, este 480 de lei, egal cu prețul inițial pe care nu îl știm, îl notez cu X. Ori, prima paranteză ne dă 120%, deci toată asta este 120%, care înseamnă 120 pe 100, ori, și a doua paranteză reprezintă 80%. 80 pe 100. Nu vreau să simplific încă de acum. X egal cu ce este lângă X înmulțit în part dincolo de egal, în stânga. Le duc aici, cu operație schimbată, adică împărțire. Și avem 480 ori, când împart o fracție, înmulțesc cu ea inversată, 100 supra 120 ori 100 supra 80. Și acum mă pun să simplific. Uitați, stai cu un 0 aici și 0 de jos cu 0 de sus. Altă simplificare. Uitați, 480 se împarte cu 8. Și aici ne dă 160. Doamne ferește. Să nu cumva. Nu, n-a văzut nimeni nimic. Doamne. 48 împărțit la 8 logic ne dă 6. 60. Și 12 cu 60 și ne dă 5. Deci X-ul nostru este de fapt 5 ori 100 care a mai rămas. Deci prețul inițial este de 500 de lei, care este mai mare prețul inițial față de prețul final, cu toate că am folosit același procent de 20%. Să vă dau și o temă, cum am început să ne obișnuim, presupun că sper să reușim să ne ținem de obiceiul ăsta. Și anume, vă dau două probleme. Una cu o scumpire simplă și apoi cu succesive. Ok, avem o scumpire de 10%, un preț de 198 de lei la final. Vrem prețul inițial. Apoi, a doua problemă. Răspunsuri vă atașez în descriere sau în coment sau vă atașez la video, încă nu m-am hotărât. Pur și simplu le-am compus acum pe loc. Vedem despre ce e vorba. Suntem acasă într-o mică vacanță, se pare, dar această vacanță nu ar trebui să fie vacanță, pentru că pierdem mult dacă stăm degeaba. Așa că un sfat, și anume, lucrați măcar jumătate de oră pe zi la matematică. Nu doar la matematică, puteți lucra și la celelalte obiecte. Vorbind de cei care dau examen anul acesta, cei de-a 8-a, e bine să vă ocupați de celelalte obiecte, adică în mod special română. Jumătate de oră ar fi minimul pentru matematică. Ați observat, în jumătate de oră vă prezint eu 3 probleme. Dacă voi lucrați puțin mai lent, s-ar putea ca o problemă să țină jumătate de oră sau 2 probleme. Așa că sfatul meu este de jumătate de oră minim. Dacă reușiți să lucrați o oră zilnic, sunteți binișor. Antrenați-vă. Un sportiv are performanță dacă se antrenează. La fel și voi. Dacă vreți să aveți performanță la matematică, antrenați-vă. Antrenați-vă mintea. Este resursa voastră cea mai de preț în momentul de față, ca adolescenți. În momentul de față stăm în casă și doar în casă și vedem ce facem mai departe. V-am salutat!